Are 2 km la bord. Incredibil. DS9, premieră națională. Are 2 km la bord. Atât s-a mers cu mașina. O, Doamne. Nici când mi-a cumpărat mașină nouă n-avea atât de puțini kilometri. Este mașina cu cei mai puțini kilometri pe care o conduc. Doar la mașini cu Luci Popa. Am avut giveaway la 32.000 de abonați, acum avem giveaway la 33.000 de abonați. Piese Auto Moreni și cu mașini cu Luci Popa vă oferă o revizie gratuită cu ulei mobil și filtre MAN, exact ce bag eu în mașină. Ce trebuie să știți? Piese Auto Moreni se află în Moreni. Dâmbovița livrează în toată țara prin curier, au prețuri foarte bune. Vă las Facebook, WhatsApp și adresă de e-mail în descriere și în primul comentariu dacă vreți să achiziționați de la ei. Ce trebuie să știți? Ca să intrați în concurs, like pe Facebook la Piese Auto Moreni și să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa. Și să comentați cu ce mașină aveți și ce ulei și filtre băgați voi în mașina voastră. Deci, Piese Auto Moreni și cu Mașini cu Luci Popa, revizie gratuită la 300.000 de abonați, ulei mobil și filtre MAN. Baftă! Ați văzut că am spălat mașina, deși era nouă, asta pentru că nu puteam. Deci nu puteam să iau mașină cu 2 km și să o înnec în București, în traficul ăla împuțit. Așa că am luat mașina și m-am dus la Craiova. Și pentru că clipul nostru cu DS4 este cel mai vizualizat clip din România cu DS4, am zis hai să-i arăt și DS9 lui Mihăiță. Să vadă și el o limuzină ca niciuna alta de pe piață la ora actuală. Mașina este absolut demențială, abia aștept să o prezentăm împreună. Și Craiova, orașul tuturor posibilităților. Așa că mergem, mâncăm ceva și după ce mâncăm, mergem cu Mihăiță să filmăm mașinuța. Deci, doamnelor și domnilor, domnul Mihai Popescu, domnul Luci Popa, domnișoara DS9, probabil cea mai frumoasă limuzină de clasă mare. Adică, spune-mi tu mie, poți să te uiți la un Audi A6 și te uiți la asta și după aia să alegi A6? Cred că te să un Audi A4 mai degrabă. Asta e cu A6. Asta are 5 metri. Ia fi atent. Nu știu dacă se deschide trapa din cheie, dar se deschid geamurile din cheie. Se deschide și trapa, sigur. Nu se deschide trapa. Așa e la PSA-uri. Dar fii atent aici, stai. Înainte să o închid, geamuri duble și pe spate. Și au și folie acustică pe lângă geamurile duble. Se închide din cheie și n-am testat-o, dar trebuie să aibă geamuri cu protecție. Geamuri cu protecție. Și spre deosebire la alte mărci unde geamurile nu coboară de tot, când apeși pe ele, la asta coboară de tot. Nu vrei să vezi din față, din spate? Dar uite, văd aceeași chestie. A venit cu o mașină nouă. Da. Nouă. Da. Și bulina de pe anvelope, da, este pusă tot așa. Deci mulți zic că, domnule, bulina trebuie pusă diametral opus de valvă. Iar mașina asta, care este o mașină nouă și vine echipată de fabrică, e pusă aici. Da. Trebuie să ne uităm și la cealaltă roată, cum e pusă. Există o explicație care încă n-am găsit-o. Da. Uite, aici este pusă mult mai departe. E pusă aici, vezi, un pic opus față de contragreutăți. Ciudat, e o chestie care încă nu o înțelegem. Mașină franțuzească, anvelope franțuzești, însă anvelopele made in China și toată mașina este made in... Tot acolo. Pentru că DS se vinde bine acolo, în China, au modele speciale ale lor, DS6 de exemplu, și se vinde acolo foarte bine, de mașinile de lux au un rol foarte important în piață. Alt detaliu, mașina e făcută pe platforma lui Peugeot 508. 508 are codul R82. Asta are X83, dar 508-ul long, că chinezii au boala asta cu mașinile lungi, are codul R83. R83, X83, asta este făcută pe platforma de 508L de China și de asta e făcută acolo, pentru că mașina, adică brandul deja avea o linie de producție acolo. Acum și o piață de desfacere. De frumoasă. Și să te joci la faruri un pic, că când ai venit aici și te așteptam, am văzut că fac niște chestii foarte interesante. Da, LED-urile se mișcă. Se mișcă, doar că nu știu cum să le activez, pentru că doar atunci trebuie să-i acoperim senzorul de lumină, cumva. Hai așa, tu uite de la faruri. O să arăt eu noaptea, când nu o să mai fiu cu tine. Hai, acopere-i senzorul de lumină. Ok, s-a încuiat și acum hai să o deschidem. Ia uite. Superb! Ce ți-am zis? Ok, am zis că vă arăt și farurile pe noapte. Și am fază scurtă, se vede cornering-ul, se vede foarte bine. Îi dau fază lungă și după aceea se vede cum farurile își fac leveling-ul pe fază scurtă. Ce se întâmplă? La viteze mici,
faza scurtă e mult mai lată la viteze mari, faza scurtă e mai îngustă. Deci e o fază scurtă acum pentru oraș. În momentul în care dau pe fază lungă, faza scurtă de oraș se dezactivează și se activează faza scurtă normală de drum lung. O scot și atunci faza lungă și atunci farurile trec pe faza scurtă de oraș. Și aici se vede foarte clar, sau se văd foarte clar și senzorii. Detectorul de oboseală și detectorul de atenție, care îți spune să fii vigilent dacă nu ești atent la drum. Bun, și acum hai să vedem cum arată farurile noaptea, pentru că sunt absolut spectaculoase. Așa ceva n-ai mai văzut. Incredibil. Ok, și acum hai să vedem stopurile, luminile de curtoazie. Iar stopurile arată demențial. 3D modelul. Deci, efectiv niște bijuterii. Și dacă nu intri în mașină, ea se încuie automat, chiar dacă tu ai cheia aproape de tine. Făcut și cum ai venit tu, ca fără senzor acoperit. Da? Da, dar te-am văzut eu când eram aici. Fantastic. Mă bucur că am putut să arătăm chestiile E astea. tehnologie aici, domnul Popa. LED, Pure Vision, Matrix LED și, la fel ca la DS4, au, ia uite, LED-uri MOV, vezi? Și noaptea se vede demențial. Plus aceste elemente 3D aici în far. Deci, ultima generație de LED. Și spectacolul de lumini nu se termină aici la mașina asta, pentru că aici... Aici sunt daylight-urile, nu? Da, aici sunt daylight-urile. Stai să le aprindem și pe astea. Mai ții minte cum ai spus tu la DS4 că frumusețea nu are preț? Da. Luminile de zi și îți mai arăt că mașina asta mai are și în spate niște lumini de nu te-ai așteptat. Haide și în spate. Grila neagră, deci mașina este 1.6 benzină, 224 de cai putere, echipare Rivoli, care este echipare de top. Sunt două, de Performance Line și asta. Asta este versiunea de lux, cum s-ar spune, nu că toată mașina n-ar fi de lux. Uite aici mai sunt niște lumini, pentru că aici avea DS-ul, Citroenul DS, da? Poreclit și Zeița, avea luminile. Și când se aprinde? Bună întrebare, cred că atunci când ai avariile puse, cred că... Uite, ai văzut? Când ai descuiat mașina. Trebuie să mă duc cu keyless-ul la ea. Ia stai să vedem. Uite acum, vezi? Recunoaște cheia, se aprinde și se deschide mașina după aceea. Da. Da? Și chiar dacă este o limuzină, silueta o imită pe cea de la Citroen DS. Asta nu multă lume știe, dar avem portbagajul foarte mic, capacul foarte mic, tocmai ca să imite silueta de la Citroen DS. Din acest motiv are și acest eleron micuț așa, din acest motiv are și al treilea stop de frână aici. Vezi? Da. Foarte mișto. Deschide-i portbagaj. Stai un pic, că mai avem... Ai zis tu de țevile de eșapament, dar eu vreau să-ți arăt și stopurile 3D. Oricum e o mașină incredibil de frumoasă. Incredibil de frumoasă. Da, incredibil de frumoasă. Așa, ia uite, stopurile 3D, cu efect 3D. Da. Astea le mai vedem și pe la alte modele DS. Așa. Hai, deschidem portbagajul? Da. Evident electric. Și un volum de 510 litri. Întâmplător cât Logan. Doar că e compartimentat altfel. Vezi și mocheta O e. mochetă de bună calitate. Și Da. pe podea și pe pereții laterali. Da. Dacă lumea se plânge de asta, de Dacia Spring, că e făcută în China, avem roată de rezervă. Avem roată de rezervă, bă? Subwoofer. E subwoofer. Da, mă, e subwooferul, că este varianta cu focal Electra pe ea. Și portbagajul mai scade la 480 de litri dacă ți iei focal Electra, dar nu avem roată de rezervă. Dacă lumea se plânge de Dacia Spring că e făcută în China, de asta și de Volvo S90 nu se plânge nimeni. Apropo, două mașini concurente care sunt făcute tot în China. Știi ce vreau să te întreb? Câte culori sunt în ofertă? Sunt câteva, dar nu pot să spun că Știi sunt de ce? multe. De ce? Pentru că sunt ferm convins că au și o paletă de culori extraordinară. Pentru că francezii tot timpul s-au priceput să Dar tot ce nu e să aleagă culori. alb, negru, gri, adică tot ce e culoare și nu non-culoare, totul e destul de pastelat așa, destul de understated, cum ar zice englezii. Și un detaliu foarte mișto. Știi cum se numește mașina asta? Nu? Se numește DS9, doar că nu se numește DS9. Se numește DS9. Știi, deci marca e DS și modelul este DS9, așa cum este Mazda 3, Honda E și restul modelelor DS, DS3, DS4. Pentru că mașina s-a numit, mașina inițial se numea Citroen DS3 și când au schimbat, l-au schimbat în DS3. Atunci când s-a trecut în 2011 de la subbrandul DS la marca
în de sine stătătoare DS. Așa, în rest, platformă de 508 McPherson independentă pe spate cu 5 brațe, ampatament lung, aproape 3 metri. Mie mi se pare că în realitate mașina asta pare mai mică decât este, știi? Nu e masivă. E masivă datorită formelor. Da. Mai ales că pe negru tot timpul pare cea mai impozantă, știi, dintre culori. Asta te întrebam de paletă, pentru că un albastru sau un roșu, Da. spre vișiniu, cred că chiar o pune cu adevărat în evidență. Bine, și negru e ministerial, așa cum v-a zis. Emblema DS. Asta se numește Sabre, da? Și este proiectată de către un ceasornicar francez. Ștergătoarele au duzele integrate, la fel ca la orice mașinuță cu ceva pretenții, și ea este bine antifonat. Bine antifonat. Deschide capota. Dar are serie de șasiu de Franța, chiar dacă e făcută în China. Până și sunetele pe care le scoate mașina sunt parcă mai scumpe, așa. Să vedem. Pam, pam. Pam, pam. Deci, motor transversal e 1.6 Pure Techela, s-a făcut la un moment dat în parteneriat cu BMW, motorul Prince. PSA, acum Stellantis, au continuat dezvoltarea acestui motor, pe când BMW a trecut la 1.5 în 3 pistoane sau ceva de genul. L-am mai prezentat eu și în alte E comun, e un motor cel mai răspândit al acestor producători. Injecție directă. Ce vreau să spun despre motorul ăsta, deci dacă vedeți alte clipuri de ale mele cu motorul ăsta, vă uitați, dar poți să-ți iei două versiuni hibride. Plug-in hybrid, 250 de cai putere și 360 de cai putere cu tracțiune integrală. Și aia costă, dacă e să o iei așa, e 82.000 aia. Cutie de viteze doar automată? Doar automată, doar ISIN, doar 8 trepte. Manuală nimic? Nimic, ce manuală? Nu mai găsești acum nici pe seria 3 manuală, dar pe DS9. Asta e o mașină de lux. Cum ar fi să mergi cu asta și să faci... Eu sunt fan manuale, adică nu mă înțelegeți greșit. Și eu, tu știi bine. Vum cu chestia asta. Două amortizoare și fiți atenți, avem protecție termică pentru turbină, care se află aici, în față. Nu e pentru turbine, pentru vopseaua de pe capotă. Știi că zona e cea mai fierbinte. Și să... Păi nu, antiturbină, cum s-ar spune, ca să nu... Păi nu, da. Pentru la căldura decajată de turbină să nu treacă dincolo de acest material în vopsea, știi? Și să nu se ardă materialul. Da, să nu treacă nici în vopsea, dar e protecție termică. BMW mai avea chestia asta la motorul de 2.0, pe F30, spre exemplu. Și dacă eu am fost să verific un F30 diesel odată și avea capota de benzină și mi-am dat seama după protecția asta. Da, DS automobil, în principiu e același, dar vrei să știi care e chestia? Eu am venit cu DS4 cu același motor aici, da? Același traseu. Și aia mi-a consumat cu 2 litri în plus față de asta. Deci am venit cu 6,3 consum la mașină. Și nici nu e grea. Puțin peste 1600 de kilograme. Nu e grea mașina. Ce-i drept, plug-in hybrid-ul cu tracțiune integrală 2 tone. Asta, un pic peste 1600. Nu e grea pentru dita mai mașina. Asta e un lucru mai mult decât bun. Deci 6,3 am venit cu ea de la București până la Craiova și consumul în oraș, în București, mi-a luat 9 și ceva. Și consumul mediu pe total de cât timp am eu mașina, adică de când era nouă, că am luat-o la 2 km, are 200 și un pic de kilometri mașina. Mihai. Apropo, dar știi ce este nasol? 6-8 consum, așa. Este ora, cât arată ceasul al tău de firmă? N-are baterie. E ora 1 și ceva. Este podul închis până la 3:30. Nu contează, facem în oraș. Adică nu o să putem merge cu ea pe traseul nostru. Am mers eu cu ea pe autostradă, pe curbe, îți spun. Dacă vreți vă spun acum, deci ea e moale, suspensia e confortabilă, direcția e moale, are și un pic de rul. Nu e o mașină pentru viraje, e o mașină prezidențială, că și Macron a mers cu una din asta. Dar, na, o să vedem. Pe unele denivelări scurte poate fi un pic rigidă, dar dacă ai mai multe denivelări... Oricum, Citroen și respectiv DS sunt renumiți pentru mașini foarte confortabile. Păi da, și asta când ai mai multe denivelări, când ai un drum denivelat, ai camera de acolo care citește drumul din față și ajustează amortizoarele adaptive în concordanță. Bun. Știi? Bun. Asta e ceva. Adică doar la Rolls-Royce am mai văzut chestia asta. La Mercedes. Și la Mercedes. Bine că le știi tu pe date. Dar eu am condus 2 Rolls-Royce-uri acum 2 zile, așa că... Trebuia să te lauzi în episodul ăsta cu ceva. Păi, uite-te ce conduc eu de o săptămână și atunci să te văd dacă reziști. Asta e... Cu Rolls-Royce poate să meargă oricine. Cu Rolls-Royce poate să meargă oricine, dar cu Honda din 96 e capă care nu bagă căldură. Da. De precizat acest lucru și dimineața e chiar plăcut. Hai să... Ia, la interior în spate, te rog. Păi e scaunul reglat pentru tine. Atunci treci în dreapta. O să mă duc pe partea cealaltă, exact. Da, du-te pe partea cealaltă. Wow! Deci, la capitolul scaune și respectiv banchete. Da. Dar chiar, tu ai... Nu știu dacă tu ai văzut tetierele. Păi asta zic, le-am prins cumva așa în jurul capului. Te prind, sunt niște tetiere foarte interesante, cele de la locurile din spate. Dacă vrei să... Pachetul ăsta... Ia, pune capul. Așa.
Adică chiar E prima dată când mă sui și eu în spate. E prima dată când se suie oricine în spate la mașina asta. Da, plafon din Alcantara și piele în apa Rouge Rubis, care costă 5.000 de euro. Și Dar, care este piele-piele. care este piele-piele. Da, păi nu, e piele în apa, n-ai ce să... Ia de aici. Da, masaj în scaune aici. Și încălzite. Și ventilate. Banchetele? Da, și încălzite și ventilate și cu masaj. Mișto. Chiar Da. mișto. Climatizarea acolo, USB-urile acolo. Se deschide? Normal că se deschide. Deci totul capitonat. Da? Uite, plasticul de Buzunarele aici, de la uși. capitonate și plasticele de jos aici, tot moi. Nu s-au gârcit la capitolul materiale. Chiar deloc. Și scaunele au un desen, uite, DS. Dacă nu ne urcam în spate, nici n-am fi văzut emblema DS aici. DS, DS, depinde cum vrei să îi zici. Și interiorul e la fel de frumos ca exteriorul. Plus că e un interior aparte, așa nu seamănă Nu. cu alte mașini de niciun fel. Uite, scaunele imită modelul unei curele de ceas. DS și orologia au o legătură să stai atent aici. Trebuie să ai mașina pornită. Aici ai butoane Da, prin care poți să muți scaunul pasagerului dacă tu stai aici. Da. Tu ești șeful. am înțeles, da. Plafon din Alcantara, trapă. Ce mai? Isofixuri, avem isofix și în față la pasager, uite aici, se vede. Pentru scaun de copil, isofixul e în față dacă ai tripleți. Da? Și vrei să spui copilul? Da, mai sunt elemente de plastic, dar astea s-ar zgâria. Dacă ar fi plastic moale, s-ar zgâria. Bine, doar zonele, stâlpii, pragurile și Da. aici este un plastic, dar nu-ți imagina că e un plastic. Adică la mașina asta, pe zonele de jos ale ușilor, este plastic mai bun decât la alte mărci pe partea de sus. Pe partea de sus. Iar pachetul ăsta de piele Rouge Rubis îmbracă tot bordul. Adică Văd. o să mergem. Se numește interior opera. Iar asta Focal, este de Electra. metal. Da? Cât costă mașina asta, Popa? Așa cum o vezi aici, 62.000 cu tot cu reducerea pe care ți-o oferă DS în momentul de față. 4 ani, 100.000 de kilometri garanție, însă îți mai adaugă un an gratis la garanție. Deci ai 5 ani, 100.000 de kilometri și dacă ții versiunea hibridă, pentru motor și baterie, motor electric și baterie, 8 ani, 160.000. Oho, 8 ani, 160.000. impresionantă. Ne Da. plimbăm cu ea? Hai să vedem și fața, că Bine. și interiorul în față. Cine vrei să conducă? Tu. Eu? Bine. Vezi cusăturile astea? Da. În mod normal aceste cusături ar fi făcute manual, însă cei de la PSA și-au dat seama cum să le facă cu ajutorul mașinăriilor, roboților. Așa că avem cusături manuale făcute de roboți, manuale între ghilimele. Chiar Da. mișto. Chiar mișto, să știi. Da, și scaunele, cum ți se par? Mi se par demențiale, confortabile, ergonomice, au un pic de susținere laterală, dar sunt niște scaune scumpe, se simte calitatea din ele. Da? Ia, dai un pic? Ia, să aici. Uite-te. Tot la buton pornește. tot BRM buton. cronograf. Nu o să dăm foliile jos pentru că pregătesc ceva cu aceste folii. Deci nu o să le dăm. Ceasul BRM cronograf, da? Ceasornicar francez. Ceasul își reglează automat ora, nu trebuie să-l reglezi tu, după fusul orar și după anotimp. Prea tare. Să facem puțină lumină. Nu-l deschide, lasă-l doar Nu? așa. Doar. Hai să arătăm și cum se deschide și după aia îl punem Ah. înapoi. Da. Mai multă lumină. Mai multă lumină. Torpedou refrigerat Capitonat. și da, și amortizat și iluminat probabil. Stai seama. Da. Așa. Și ecranul de... Calitate, să știi, Da. în ea. La cum e, chiar dacă este făcută în China, nu mi se pare cu nimic. Știi că noi am mai filmat deseuri împreună. Da. Nu e cu nimic 47 diferit am filmat împreună, da. de un dese din Europa. Nu este. Da, mai aici mai avem niște butoane pentru lane keep assist, lane change. Comenzile de la pentru- geamurile aici? Da, comenzile de la geamurile aici, încuierea mașinii, da, și child lock-ul pentru geamuri în spate, tot aici sunt. Modurile de rulare și schimbătorul, care cine urmărește evoluția modelelor PSA știe că pe noile modele nu se mai pune acest schimbător. Asta o să fie schimbat la facelift, la pachet cu sistemul de camere și cu încă ceva, și cu padelele. Da. Supravegherea unghiurilor moarte. Era dezactivat. De ce? Nu știu. Nu s-a activat. Că eu n-am Astea umblat, activam da, toate așa chestiile astea. Inițializare pneu desumflat. Și reglaje vehicul mai aici. Asistare la parcare, tot. Poate să-ți parcheze singur. Poate încercăm o parcare automată, că n-am încercat niciodată împreună. Trebuie să fie mașina pornită. Știu. Reglaje vehicul, parcare, confort. Nu vreau să fac un de pe camere. Stai puțin. Camerele sunt încă generația care se pune pe 508, nu e generația care se pune pe DS4, ceea ce înseamnă că 360-ul este făcut din camere față-spate
după ce mergi în spate sau în față, se umple imaginea. Se umple, îți face și lateralul. Se umple imaginea. Scaune ventilate. Vezi, vedere zoom, vedere 180, Și vedere standard. Lasă-l în auto, că schimbă singur În modul auto, faci. da. Încălzire, ventilație, masaj. Nu, acolo nu poți decât dacă ești din meniul ăsta. Deci, Sus acolo. oricum, te duci aici. Aici sunt setările. Dacă pui cu 3 degete, se duce în meniul principal. Dacă te duci aici la setări, ai cum ale ai. Setări audio, stinge ecran și profil. Dacă să selectezi profil. Profilul fiecărui șofer. Da, și aici în aplicații, Sensorial Drive. Sensorial Drive, iată de aici. E asta. Au făcut o scurtătură pentru ea. Ai activat și tu masajul. Așa, ai cashmere sau titanium și în funcție de asta, da, ai masaj, îți schimbă culorile, climatizarea. Da, și la titanium probabil este ceva mai engaging, știi? Dezactivează. Și dacă le dezactivezi, dezactivarea ambianță, da, la facelift ecranul va primi o rezoluție mai bună. Așa cum au primit DS4, DS3 facelift, DS7 facelift proaspăt anunțate. Dar mai e până la facelift, încă n-am văzut, am văzut un singur DS9 pe stradă. Ce mă șochează pe mine, că deși asta e o mașină de presă, are pachetul de fumători care costă 50 de euro și nu va fi folosit niciodată, fiind o mașină de presă. Că sunt interesante mașini care au brichetă și scrumieră față de o mașină care nu au. Pentru că nu știi niciodată, poate plimbi un fumător, nu fumezi în fiecare zi. Dar în momentul în care acel fumător se va urca, poate va vrea să scuture țigară și unde să scuture pe geam. Da, vezi tu, eu am găsit bricheta, dar n-am găsit scrumiera. Pe atunci nu este doar brichetă. Nu, scrie pachet de fumători. Păi și unde e scrumiera? Exact. N-am văzut-o. Pentru că, ia uite, cotiera nu e așa de adâncă, dar e relativ ok. Așa. Evident, bucata asta de cauciuc poți să o scoți. E o mașină interesantă și au pus folie și pe senzorii aceștia de oboseală și de atenție ai șoferului. Deci dacă nu ești atent sau dacă umbli pe asta, îți spune fiți vigilent, te vede. Și dacă ești obosit, îți spune că ești obosit. Fii atent. Hai, navigația mașinii. Oricum are Apple CarPlay și Android Auto. Dar mie îmi place să mă uit pe navigații la mașini, nu știu de ce. Îmi place mie. Ție și lui Vlad vă place. Așa, fii atent aici, apropo de asta. Tot o chestie care va fi schimbată la facelift, CarPlay-ul pe tot ecranul. Dar oricum e ecranul mare și ai suficient ecran pentru CarPlay, dar, na, să știi, pe viitor. Și cu 3 degete, o voi aici. La modelele cu sistemul ăsta de infotainment care n-au scurtătură, pur și simplu dai cu 3 degete și... Dar acum am văzut că au început să pună scurtături. Moduri de rulare avem așa: confort, normal, sport, manual și eco. Deci ai foarte multe. Dacă alegi versiunile plug-in hybrid, ai electric, hybrid și auto sau ceva de acolo. Da. Padelele și ele vor fi schimbate, am zis, sunt un pic depărtate, vezi? Sunt un pic depărtate de tine. Și controllerul pentru pilotul automat e aici. Dacă stai așa cu volanul drept și nu știi să-l folosești, ai mașina nouă, trebuie să înveți comenzile așa: distanța, viteza, pauză, cruise, limitare, memorie și așa mai departe. Dacă le pui așa, după aia e ușor să te joci cu ele, dar după ce le înveți. Și e unul dintre cele mai ușor de utilizat sisteme, pentru că butoanele sunt diferite și înveți comenzile, dar dacă nu le înveți, nici nu le vezi, știi? Și nici nu știi unde să le cauți inițial. Da. Și n-ai buton de mut pentru... Ia. Afișare viteză recomandată. Ce o pregătesc? Mi-o pregătești. Stai puțin, îmi schimbași cumva asta? Îmi schimbași Nu. ecranul? Că nu mai e cum eram. Nu mai e cum era. Păi din cauza modurilor de condus, domnul Popa. Da? Nu. Nu. Nu mai mi-apare... E ecranul minimalist. Nu, de aici. Păi de acolo, n-are nicio legătură una cu cealaltă. Da, de aici se reglează. Sau de aici, asta e. A, da, cadrane, minim, ăsta e minimul. Personal, uite ce mișto. Stai. Acum e pe minim. Acum e pe cadrane. Dar ia ceva să schimbe. Și designul e foarte mișto, cu tolometru așa și viteza așa. Da. Așa. Stai să vezi. Combustibil și temperatură. Conducere, adică sistemele de asistență, vezi? Cu banda și cu distanța față de mașină. Față și mașina e un DS9 care da, navigație. Asta e foarte tare, dar e zonă necartografiată, vezi? Îți apare harta pe tot. Asta așa, că o să mergem în oraș și o să intre în zona cartografiată. Da, o să o las, dar stai să-ți mai arăt. Personal, ăsta e modul meu personal pe care l-am setat din sistemul de infotainment. Am consumul pe dreapta și turometru pe stânga și minim din nou. Deci o lăsăm pe navigație, da? Da. Și designul e foarte ok.
poate o să apucăm să vedem și cum arată Night Vision-ul, pentru că la Night Vision îți apar oamenii sau animalele într-un chenar, știi? Și îți bipăie, ceea ce e foarte, foarte mișto dacă e să mă întreb pe mine. Ne punem în mișcare? Ne punem în mișcare. Asta e foarte tare, că nu te lasă, dar oare poți să, în același... Da, la unele mașini nu poți să faci chestia asta. Știu. Așa, las-o așa, închide geamul. Închide geamul. Știi ce? Mașina asta e ca o geantă lui Vuitton, știi? Nu o iei neapărat pentru ceea ce poate, deși poate, o iei Dar pentru... e foarte, foarte spectaculoasă și așa când Vrei să stai în resetăm ea. consumul? Nu mai. Probabil consumul 9, maxim 10 în oraș la mersul tău. Da. Ceea ce e normal pentru puterea care o are, că totuși e o Mi-a mașină luat puternică. 9,3 în oraș în București. E o mașină puternică totuși. 224 de putere, 300 Avem un Nm. bec aprins în bord E centura din spate. Parcare laterală dreapta. și închideți geamurile toate. Ia, hai să vedem cum parchează singură. Zici? Păi trebuie să treci printre mașini. E sistem cu mașini, nu e cu... Că presupun că dacă mergi... Am observat că la unele sisteme, la foarte puține sisteme, parchezi automat în funcție de dungi. Asta neavând camere laterale, are doar senzori, știi? Hai să vedem. Ok. Eliberați volanul. Apăsați pedala de frână. O am apăsat-o. Aduceți cutia în poziția N. Da? Porniți semnătorul de direcție. Țineți comanda apăsată fără să elibera frâna. Da? Fără a elibera frâna. Eu asta făcusem, eliberasem frâna. Da? Eliberați pedala de frână pentru a începe. Gata. Bă, leu. Vezi, și un pic în urcare, vezi? Și te dă în față, o îndreaptă. O îndreaptă. Cum să nu îndrept? N-a îndreptat-o, a pus-o doar un pic așa mai. Păi nu, îndreaptă acum. Acum îndreaptă. Vezi cât de aproape de mașină o parchează. Dar ce reglaje face din volan, reglaje fine, uite, vezi? Uite cum o urcă, vezi? Dacă are o bordură, o turează ușor. Fantastic. E chiar aproape, uite, parcă poți deschide ușa. Manevră finalizată. Da, poți să deschizi ușa. Exact. Foarte tare. Deci, dacă ai nevoie de ajutor în asemenea... Dar știi care e chestia? Că de obicei durează mai mult decât o manevră normală și dacă ai mașini în spate, dacă nu e parcarea goală cum e aici, ți-ar putea să deranjezi, știi? Pe ce mod de condus ești? Cred că acum sunt pe Eco. Sunt. Pe normal. Hai, pe normal. Ea pornește în confort, nu pornește în normal. Știi, de fiecare dată. Indiferent de ce model îl lași. O las pe normal sau pe confort? Lasă pe normal. Hai să o lăsăm pe normal. Vezi, modul default la ea nu e normal, e confort. Putem să mergem și așa cu ea. Recunosc, m-a dat pe spate consumul. Deci să vin aici cu 6.3, nu mă așteptam. Rezervorul mare, 60 de litri, absolut demențial. Și începe zona cartografiată. Dar de ce avem lumina în ea aprinsă? Le-am aprins eu mai devreme. Cred că sunt aprinse de azi dimineață. Nu, că se sting după o vreme singură. Ar trebui. Pedala de accelerație moale, uite cât de ușor se virează, deci n-ai niciun stres cu ea. Nu trebuie să te chinui, ce-i drept față de DS4, DS3 și chiar și DS7, direcția e un pic mai grea. Totuși e mai limuzină. Un pic mai grea, dar pedala de accelerație tot moale e. Pedala de frână, să știi că nu e chiar așa de moale, e constantă și consistentă. Cum apeși, ea va apăsa. Cumva are un pic de tangaj la frânare, așa cum se întâmplă la toate modelele franțuzești pe latura asta, PSA și mai nou și Opel-urile. Dar uite, ai văzut cum am virat și am lăsat volanul. Și ce e mișto la toate direcțiile de la PSA este că ele revin exact unde trebuie, când trebuie și cu viteza la care trebuie. Nu te smucește când trebuie să revină, revine exact cum ar trebui. Mai luăm o dată o curbă de 90 de grade și o să vă arătăm. Deja suntem între 4 la 40 la oră. Poți să folosești și treptele. Cutia schimbă decent pe manual, mai ales pe sport, dar asta nu e o mașină cu care să mergi așa. Asta e o mașină de plimbare, de călătorie. Da, este. Care îți place și cum arată și cum te face să te simți în ea. Nu e nimic spartan așa, totul e... Se vede că în orice direcție ai privi și pe orice atinge, pe orice îi pune mâna, aici cineva și-a dat atenție și a făcut un lucru frumos. Da. Știi? Și dacă vrei și îți alegi performance line, gândește că poți să ai tot interiorul din Alcantara, scaune, bord, tot.
Asta eram curios, sunt fer convins că au multe culori. Există și coniac, probabil că există și alb la interior și să ai asemenea biele, totul alb. Da, dar ăsta e cel mai scump interior Opera dintre toate, știi? Poți alege mai multe versiuni, dar ăsta este Opera-ul. Și aia e destul de silențioasă, pe viteze de autostradă n-a trebuit să urlu. Sistemul audio focal Electra e făcut pentru muzică instrumentală clasică, pentru că, deși are subwoofer, nu bubuie la muzică hip-hop bum-bum și nici mediile nu sunt foarte puternice. E făcut să auzi fiecare instrument audio în parte. Dacă tu pui o melodie instrumentală, o muzică clasică în mașina asta, e bine, se va auzi altfel. Dar a pus Harry Potter din spate și o manea și s-a auzit bine. Deci, nu că ăsta ar fi targetul. Uite și zona cartografiată, cam așa se vede navigația. Și sistemul Night Vision vede chiar și ziua. Deci dacă ne apare un câine, o pisică, orice, un om, atunci ne va atenționa și în ecran va apărea un om prin sistemul de Night Vision. Nu știu dacă ziua funcționează, dar noaptea funcționează foarte bine, știi? Ia, uite pe contrasens. Hai să dăm un kickdown scurt. Și vezi? Ea urcă, Lasă-o mai încet totuși. dar nu e violentă. Vezi? Nu este deloc violentă. Urcă liniștit, motorul nu uruie. Față de Peugeot 508, cu care mașina asta este cea mai înrodită, diferența e mare. Oricum e o foarte mare diferență de spațiu interior. Da, e o clasă superioară față de 508. Clar, adică, dar e o mașină în care ai loc. Da? Bine, nu tu, eu. Mă așteptam să zici că consola asta e prea mare. Dacă eu acum am lăsat scaunul jos de tot și îmi vine sub nivelul genunchiului, dacă aș ridica scaunul, într-adevăr, aici ai o mică, dar nu te deranjează, pentru că vii cu piciorul sub nivelul ei. Da. Ei, și cu toate astea au păstrat câteva elemente de la mai multe modele DS, Peugeot, Citroen și mai departe, cum ar fi mânerele de uși și butoanele de pe volan și padelele și schimbătorul. Adică poți să ai schimbătorul ăsta pe un 208, dar în loc de butonul de parcare e buton de manual. Și să schimbi tu dar poți să-i dai și mod manual, fără să mai apeși pe butonul. Ia să vedem. Pe un dâmb, speed bump. Să mă duci pe drumul ăla al tău cu pavaj. Faci stânga la semafoare. Cum a fost? Roți pe 19, ok. Roți pe 19 și roțile se numesc Versailles, poți să-i mai pui pe 20, eu zic că sunt suficiente. Iar roata de rezervă e pe 17 și se umflă la 4,2 bari. Foarte tare chestia asta. Dacă ai avea roată de rezervă, când ai subwoofer, ai cum. Stânga. Sunetul semnalizării, același ca la Peugeot, același ca la Citroen. Da? Și start-stop. Și start-stop-ul, să știi, că n-a pornit la mașina asta până n-am făcut undeva la 50 de kilometri. Un mic rodaj s-a făcut, știi? Deci vă dați seama că mașina asta n-are nici rodajul făcut. Mașinile noi totuși au un pre-rodaj făcut, nu mai trebuie să mai faci neapărat rodajul cum se făcea pe vremuri. Nu știu, la Porsche se mai face rodaj, la modele de performanță, dar la asta nu se mai face. Asta nu înseamnă că am mers tare cu ea, în niciun caz. Și pe viraje stă. Recunoaște. Ce? Hai spune o dată. Ce? Că n-am mers tare cu ea? Nu n-am mers tare cu ea. Nu întreabă pe Harry Potter, că nu. Chiar n-am mers tare. Harry Potter e un vrăjitor. Bună asta. Da. Avem parbriz încălzit, se văd aici dungile, dar nu înțeleg de ce au pus doar pe stânga, vezi? Cine știe? Și parbrizul are cod de bare. Vezi? Original, să știi că este chiar original. Știi că și mânerele au motorașele alea cu suficientă forță cât iarna să spargă gheața, știi? Serios? Da. Ce tare. Adică nu sunt orice mâner. Și dacă îți prinzi mâna, dacă pui mâna așa și ți-o prinzi și ușa nu ți-o închide. Nu ți-o prinde. Ceea ce, din nou, foarte mișto. Îți place. Mă uitam la BMW-ul ăsta că e M850i Cabrio X-Drive Facelift. Nu sunt multe. E nouă. Că doar ce a aici la apărut. Craiova avem mașini noi. Da, dar n-aveți DS nouă. Nu. Avem din celelalte. BMW, Mercedes. La viteze mici, la fel ca orice produs PSA, direcția fiind ușoară și volanul fiind destul de micuț, uite cum revine ea perfect. Deci nu trebuie să fac nimic. Să te bași pe... Nu acum că ai două tractoare în față. Uite și fratele mașinii, Peugeot 508 de Franța. Se uită. Dreapta, pe aici. Și ia două pe confort acum.
Hai să o dăm pe confort. Pe comfort, ia. Mai țin minte că DS4 parcă n-avea amortizoare adaptive, nu mai țin minte. Dar se descurca bine. E bine, asta, cu sistemul ei de camere. Ia. Bine. Da. Și vezi că nici gomotos nu e. Vezi? Cumva. Probabil că cel mai mare defect al mașinii acesteia e că nu știe lumea de ea. Știi? Și clientela din România probabil nu știe să o aprecieze. În Franța e plin de DS3-uri, 4-uri și 7-uri. Plin. Și mi-aduc aminte, eu am fost în 2019 în Franța, în Paris, doar ce a apăruse 508, doar ce a apăruse DS7. Bine, a apăruse de un an. Era plin de DS7-uri și noi am filmat unul după ce l-am văzut în Paris și 508 era doar în showroom. E bine, acum DS9 chiar... Asta e cea mai scumpă mașină franțuzească pe care ți-o poți cumpăra, care nu e Bugatti. E mai scumpă De serie, decât... adică. De serie, da. Mai scumpă chiar decât Alpine A110, care e o mașină sport. Alpine, nu Alpina. Adevăr, nu e mașină sport, adică luați-vă gândul. E o mașină lungă cu tracțiune față, făcută de francezi care o vor confortabilă, știi? Uite, uite aici. Ai ieșit cu ea, n-am făcut nimic, perfect. Mă, e fascinantă chestia asta. Te las să mergi și pe sport. Mă las să mergi pe La sport? întoarcere. Pe sport, cutia schimbă decent, bine, nu e, din nou, nu e cea mai rapidă chestie de pe pământ, dar nici nu-ți trebuie. Și spre deosebire de alte branduri, motorul ăsta chiar se turează. Dacă tu mergi cu ea pe sport, motorul ți-l ține turat. Dacă pornise start-stop-ul, hai să mergem și pe sport și pe manual. De fapt nu, că pe manual e peste sport. O lăsăm așa, dar pot eu să schimb de aici, din padele și revine după un timp. Păcat de aglomerația asta și păcat că e podul închis și nu putem să trecem peste. Deci era interesant de mers pe traseul nostru. Da. Dar Asta e, o să fie gata și am mers eu suficient ai văzut, pe ai văzut că curbe. ne-au spus băieții, anii viitori va Anii fi gata. viitori va fi gata, da. Și Alți ani. ei repară la podul ăla dinainte ca noi că să ne cunoaștem. Papa, ce mașină este asta de pe partea dreaptă? Este un Nissan GT-R al doilea facelift. Vezi ce mașini avem pe aici prin Craiova? Așa e, să știi. Aveți. Așa, hai pe sport, manual, 3-a, uite ce... 4-a, îl schimbă destul de ok. 5-a, cred că se aude pe microfon când schimbă treapta. Ia, retrogradare. Vezi, nu e gălăgioasă, cu toate că... Lasă totuși mai încet. Păi da, suntem pe sport acum. Ea se duce, știi? Se duce. Suspensia se întărește, se și simte că se întărește. Și de stat pe curbe e asta. Uite, avem aici un viraj. Că na, eu am condus-o și pot să spun, da, uite, n-ai treabă. Ai un pic de roliu, se înclină puțin mașina, dar uite că nu... A doua la 70, văzuși? Așa, liber și acum hai să mergem. Și dacă o lăsăm pe ea să schimbe, ia stai să ținem apăsat pe padela din dreapta, se trece pe drive după un timp. Așa. Uite. În momentul în care apeși accelerația puțin, ea retrogradează. Deci nu are lag să meargă din cuplu, se duce Dar în mergi mai putere. încet puțin, te rog. Tu ai vrut să mergem pe sport. Eu merg pe eco. Și uite, nici la viteza asta nu poți să spui că urli în mașină. Tot ce se aude e climatizare. Și evident, și un pic de zgomot de rulare care are jantele mari. 2, 3, 5. Nu, la capitolul insonorizare există chiar foarte, foarte bine. Da? Deci îmi place să știi. Da, e totuși premium. Deci, așa cum o vezi, 62.000 de euro, prețul de listă, de bază, fără reducere, 56.000 de euro. Acum, clienții vor, dar pe mine m-a sunat lumea, mă sună lumea, știi, și mă întreabă. Și oameni puși destul de sus și mă întreabă, auzi, vreau să-mi cumpăr DS7, cum e? Am văzut că e frumoasă, arată, e bine, nu știu ce, știi? Adică lume care are Audi, Volvo, știi? Bă, ce e asta, știi? E bună de ceva, merită să mă iau. Lumea începe să ia aminte. Oricum e una dintre mașinile care o cumperi pentru că îți place cu adevărat. Adică și îți oferă și genul ăsta de lucru. Adică nu seamănă, nu e un produs, domne, așa fac toți, e la grămadă. Nu, e un produs dedicat și se vede că s-a investit foarte mult în partea asta de cum te faci să te simți. Nu neapărat în tehnologia din ea, Da. cât în partea asta de ce e în jurul omului. Sincer, dacă o să spun ceva, acum nu o să-ți convină, Ia. dar nu cred că o mașină asiatică
Așa. Cea mai sofisticată care am văzut noi a fost Kia Stinger. Chiar e V6, mă. Nu, Stingerul. Când am mers cu Stinger? Ei, am mers, dar uitat tu. Da? Așa, nu poate să te facă să te simți ca o mașină din asta. Am mers și cu Stinger. Nu te poate face să te simți ca asta. Chiar dacă poate tehnologic, motorizări, bla bla bla. Cum este făcută mașina asta în jurul omului, Așa. e un sentiment care nu-l regăsești în prea multe alte mărci. Ai dreptate, aici da. Știi de ce sunt eu curios? Francezii mereu au avut dorința asta de a face produse de lux. Vor să facă produse de lux. Sunt curios de ce, în condițiile în care oferta este bogată. Și ei atunci când o fac diferit. Adică te urci în mașina asta și nu mai găsești ceva similar. Uite de cum revine singură, vezi? Nu trebuie să fac nimic. Asta zic, DS nu e un brand de volum, dar e un brand de prestigiu. E un brand al celor care vor să fie diferiți. Adică oricine care are legătură cu moda, eu sunt convins că și-ar cumpăra așa ceva. Știi că e un prieten al nostru care are magazine de haine, Are DS. DS. Da, DS7. Exact, tocmai, da. și pe tot, exact de genul ăsta a cumpărat-o. Dom'le, vreau un obiect, o mașină care să-mi placă. Da. Nu o mașină care să fie doar un obiect funcțional. O curea Hermes, de exemplu, e ca mașina asta, e un accesoriu. Tu nu-ți iei o mașină de mers de la A la B, oricât de luxoasă ar fi ea, știi? Ce mă gândesc că acum trebuie să mă dau jos din asta, Să te urci în aia. să mă urc în aia, să mai și plec cu aia. Da. Tu ai vrut să faci test cu Nu, popa. Eu, spre deosebire de tine, filmez tot ce prind. tot ce prinzi, da? Vrei să nu prinzi purici. Păi poți face filmare cu purici. O să mai arăt eu cum arată luminile noaptea și cum merg noaptea când mă întorc înapoi la București, dar deocamdată de la Craiova E o mașină impresionantă, să știi. Mă bucur Da. că ai adus-o. Și eu mă bucur că am adus-o. Pentru că În episodul de astăzi a plătit mâncarea. Adică, am dat se eu. noteze. Am dat eu, da. Adică orice Odată la produs 10 care episoade, găsești. maxim 15. Bune și astea. Da. Ne vedem cu bine. Ne vedem cu bine și vă pup.